Скажите, пожалуйста, сколько время? Nu înțeleg. Spuneți-mi, vă rog, câte ora? 6:30. Cum te cheamă? Ana. Pe mine Vlad. Știi ce limbă vorbim acum? Limba română. Română sau moldovenească? Română. Ce notă ai tu la limba română? 8. 8? Păi, de ce nu 10? Pentru că învățătoarea e rea. Și la rusă cât ai? Tot 8. A, și la rusă e învățătoarea rea? Dar tu la ce ai nota 10? La engleză. Știi din ce țară sunt eu? Sunteți din România? De ce vorbiți așa ca un împărat? Cum vorbesc? Ca un împărat. Tu știi ce înseamnă împărat? Împărat înseamnă împărat. Bine, Ana. Încearcă să ai 10 la toate materiile, nu doar la engleză. Baftă! Mulțumesc. Good luck. Goodbye. Пока. Пока.